Salutare, dragi copii! Bine ați venit la Povești cu Zaharașca! Salutare! Astăzi vă vom spune o poveste de Hans Christian Andersen. Se numește Prințesa Bob de Mazăre. Așa este. Să începem. Stai puțin să mă așez. Gata. Era odată un prinț și prințul acela voia să se însoare cu o prințesă, dar cu o prințesă adevărată. Și-a cutreierat toată lumea ca să găsească una pe placul lui și tot n-a găsit. Prințese erau destule, dar el nu putea să știe dacă erau cu adevărat prințese, fiindcă tuturora le lipsea câte ceva. Și prințul s-a întors iar acasă și era foarte necăjit, pentru că tare ar fi vrut să găsească o prințesă adevărată. Dar cum e o prințesă adevărată? Nu știu. Hai să aflăm din poveste. Da, hai să aflăm. Într-o seară, tocmai se stârnise o furtună cumplită. Tuna și fulgera și ploua cu găleata. Era o vreme îngrozitoare. Deodată s-a auzit cum bate cineva la poarta orașului și regele, tatăl prințului, s-a dus să deschidă. La poartă era o prințesă. Bai, dar în ce hal era din pricina ploii și a vremii rele. Apa îi curgea și roaie pe păr și pe haine și îi intra în pantofi pe la vârfuri și țâșnea înapoi pe la călcâie. Dar zicea că e prințesa adevărată. Bine, las că vedem noi îndată, s-a gândit regina, dar n-a spus nimic. S-a dus în odaia de culcare, a luat toate saltelele din pat și a pus pe scândurile patului o boabă de mazăre. Pe urmă, a pus peste mazăre 20 de saltele de lână și peste saltele 20 de perne mari de puf. Aici s-a culcat prințesa. Dimineața au întrebat-o cum a dormit. Groasnic de prost, a răspuns prințesa. Toată noaptea n-am închis ochii. Dumnezeu știe ce a fost în pat. Am șezut pe ceva tare și acum-s toată numai vânătăi. Groasnic. Și atunci au văzut cu toții că era o prințesă adevărată, dacă a simțit ea o boabă de mazăre prin 20 de saltele și 20 de perne de puf. Așa de gingașă la piele nu putea să fie decât numai o prințesă. Și prințul a luat-o de nevastă, fiindcă acum știa hotărât că asta e prințesa adevărată. Iar boaba de mazăre au pus-o în odaia unde erau bijuteriile coroanei și se mai poate vedea acolo și astăzi, dacă nu o fi luat-o careva. Să știți că asta e o poveste adevărată. Da? Așa zice. Păi, adică, ca să fie o prințesă adevărată înseamnă că trebuie să simți o boabă de mazăre când dormi pe ea? Probabil. Așa zice povestea. Și noi credem în povești, nu-i așa? Da. Dar știi ceva? Ce anume? Eu dorm foarte bine și nu cred că aș simți o boabă de mazăre. Și eu dorm la fel de bine. Cred că nu suntem prințese. Da, nu cred că suntem prințese. Aceasta a fost povestea de astăzi. Ne vedem data viitoare. Până atunci, vise frumoase! La revedere! Vise frumoase, copii!